Doamne, cum să-ți mulțumesc pentru darul ce-l primesc pe foc, că nimică nu-i mai scump decât viața pe pământ, măi. Doamne, cum să-ți mulțumesc pentru darul ce-l primesc, că nimică nu-i mai scump decât viața pe pământ, măi. Vă mulțumim din suflet, să trăiți dansatorii și toată lumea! Asta-i sârbă strămoșească, dansatorii să trăiască! Mulțumim foarte mult! Să trăiți, maestre Arsenie Bodnaru! Mulțumim din toată inima! La Festivalul Tezaur Național a doua ediție invităm artistele ansamblului etnofolcloric Doinița din municipiul Bălți, conducător artistic, distinsa doamnă Angela Furtună Taburceanu. Se cuvine să mulțumim din toată inima pentru toți partenerii Festivalului Tezaur Național a doua ediție, Ministerul Culturii al Republicii Moldova, Fundația Valentin Ieșanu, Întreprinderea Vasconii Confecții din Tricotaj, Agenția de Turism Pandatur, Compania Aqua Unica și DVV Show. În continuare ne încântă cu frumoase perle muzicale din zestrea lăudărească a neamului, ansamblul etnofolcloric Doinița din municipiul Bălți, conducător artistic, distinsa doamnă Angela Furtună Taburceanu. Bine ați venit! Bună ziua, Vasile Primar Comunei Căzănești, la Rândul Căzănești. Aici avem o mică părticică din Comuna Căzănești. Chiar dacă ansamblul este un pic, așa cum spune, cum a spus domnul primar de Zâmbleni, bătrâni, nu sunt bătrâni, poate la grip, dar la suflet trecuței mari. Dar la suflet sunt toți tineri, sunt toți cu inima mare, bucuroși de oaspeți în casa mare de la Căzănești. Gente de Cutioare, că-și poate să numai și... Da, să acolo din Cutioare, că-și Sarmale de mai... Numai că la noi, la Căzănești, noi suntem de pe malul Răutului și din cauza asta noi nu avem sarmale, dar avem pieri noi de anul ăsta, în plus, cu viță de vie. Că noi avem și mamă, nu mă... Pe malul Răutului, noi avem, ia uite, și mai zici și câte unul, pe de focul iese fumul, aceia câte străbuni, din erbi, la piață, așa, cum sunt pe așa. Numai că mi-a dat în preză, avem prăjitei, să aveți parte de dragoste ca la Hulubaș, la Încoftim, Hulubaș la fiecare, așa, și încă o dată. Sata noastră are cartea de vizite a Comunii Căzănești în toate legalul. E rău, avem și la om Tezaur, am promis-o cuiva, dar vă dau. Haide! Nu, dați-o că să vă dau eu. Autorul, ia că te-l loc. Autorul dumneavoastră. Și avem și himnul comunii Căzănești. Cămița la televiziune, recătat himnul comunii, da? Da, dacă ne chemați, vedem, cu mare drămtăm, cu mare înșoarcă. Așa, mulțumim. Pe satul meu, și din Povești, duc drumurile toate pe pe satul meu, acasă, la Vatra, Doinelor, Vă mulțumim din suflet, vă mulțumim din suflet și vă mulțumim că ați adus invitații. Noi mergem mai departe, că ne mai așteaptă lumea. Întoarcem. Poftim Hulubaș de la Căzănești, să aveți parte de dragostea ca la Hulubaș. Da, eu vreau o ruchiță.
Ia poate să te știu eu. Ia poate. Frumoasă prezentare, bravo!